Bună ziua, eu sunt The Flash Gamer și aici filmez cu un prieten de-al meu, da, mere filmarea în sfârșit, încerc să filmez aici pe plătoare feministe. Mă mâncă Ebola! O juca niște agar, haide, intră pe primul loc la tine, cine este? Bă, de ce am pus nouă ăla acolo? Oh, da, încă pe 9 mi este setat filmarea. Aștepta să ne punem skinul nostru miraculos de fulger. Era prea timpeleze. Da, și dacă nu eram eu, tu n-aveai muzică, nu copierai pe fundal. Dar nu contează, nu contează. Putem să filmăm. În fine, în ce coți ne vom întâlni? Haide, stânga jos. Stânga jos, ne întâlnim Adică acolo. dreapta jos. Dreapta jos, acolo sunt mai aproape. Mă mâncac. Dar nu contează, eu sunt foarte aproape, băi, trebuie să fac câteva pasuri până când ajung jos. M-a mâncat Ebola. Ți-am zis că te mâncă Ebola. Dar nu că n-are cum să mă mănânci. M-am spawnat fix lângă Ebola. Bă, Dușmanul meu de-o viață. m-a mâncat. Let's go. Nu, haide de data asta să ne întâlnim în dreapta sus. Dreapta sus, acum îmi spui, după ce mă urmărește Ebola și încerc să scap? Da. Hai după mine dacă străbă. Hai Ebola, dai pe mine dacă străbă. Îți străbă o hată din mine, haide, haide. Hai dacă ai tupeu. Ai văzut că-s deștept. Nu, n-am văzut. Hai după mine, banană. Nu te lua de banană, băie. Dar ce să fac dacă... Nu, mă fugăre! M-a mâncat Ebola! Cât de mă aștepta să ies, când am ieșit să o rup. No, bine, haide în dreapta sus. Bă, Dreapta eu sus? am un skin de fulger. Nu, Jumbo de România, Jumbo de România. Nu Shadow. Eu sunt dreapta jos. Bă, am zis dreapta sus. Dar nu-i bai. Tu ești dreapta jos? Cumva. Bă, știi că dacă ești dreapta jos, ne întâlnim, că ne ducem și ne întâlnim cam pe la pe mijloc. Spune doar cum te cheamă. Oare cum mă poate chema? Oh, mamă. De mâncă ăsta-s boss. Te mâncă Robețiu. O să mă recunoști când o să mă vezi. Nu cred că o să te recunosc. Nu! O iau, am început să urc în sus. Nu, bine, hai că pe mine mâncă. Aha! Da, pot să-l mânc pe unul. Da, vine după mine. Cumva pe unul care este despărțit în foarte multe Asta trei pot să-l bucăți. unul. Da, ai văzut pe unul care era despărțit în trei bucăți? Nu. Fug de unul. Fug. Gata. Câte puncte ai? 81 că m-a mâncat. Cât ai avut înainte? Oh, mamă. Bă, zicește câte puncte am eu acum. 144. Adică 225. Încerc să fug, să nu mă... M-a mâncat! Bag piciorul! Aveam 300 de puncte. Oh, te știam. Pe tine cum te cheamă? Doi că h.h.k. Mă aștept să te cheme Flash Gamer, Dana. Bă, este singurul skin cu fulger, deci îmi pare rău. Hai că imediat. Sau neapărat cu skin, așa-i? Hai eu iarăși în dreapta sus, de ce? Fiindcă sunt cel mai aproape de... Dreapta sus? Acolo unde eram de să ne întâlnim data viitoare. Bă, da, Dreapta sus, hai că imediat ajung dreapta ăsta sus. acolo. Mă vei recunoaște. Dar cum te cheamă? O Pingu King, am trecut pe lângă tine! Fugi, că mă mâncă, apără-mă! Apără-mă! Dă-mi și mie niște puncte. Apără-mă, că mă mâncă! Na.
O da, o da, o da. O da, hai să-i mâncăm pe Hai că ăștia. mă despart. Rupe-i! Mă mai Te voi despart, deci rupe. hai și mâncă-mă, hai și mâncă-mă. O da, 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 da. M-am mâncat tot. Voi folosi cu putere aceste astea. Mm. Am ajuns la fel cum eram înainte, când vinea la tine. Ok, Dar dar mai... l-am mâncat pe Jumbo de România. Ok, dar vei face mult mai multe puncte, fiindcă eu m-am sacrificat ca să-mi dai și tu multe puncte. Fie. Hai că vine iarăși acolo sus. Am vrut să-l mânc chiar pe Jumbo de România, dar Oi, nu, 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 m-a mâncat! Te-am mâncat? M-a mâncat, măc, 3 linii! Nu, dar te... Nu, mă mânc Obama, mă mânc Obama! Nu te mai votez ca președinte! Da, tu nici nu ești american. Să văd de câte minute Dar nu mai. contează! Nu, filmeze O 6 minute. să piardă alegerile! Voodoo ceva, fac eu ceva magii pe acolo, mă duc la părinte să spun o Ok, deci slujbă. data viitoare când mă vor mânca ăștia, eu să ies și o să opresc filmarea. Că m-am săturat deja, plus că am și cheme de făcut. Și mai trebuie să filmez un video cu ăsta. Unde ne mai întâlnim? Na bun, și asta a fost episodul de ziua de azi. Sper că v-a plăcut și